colegi, mă bucur că în sfârșit cei 40 de kilometri ai drumului Soroca, Rionești, Otaci urmează a fi reabilitați. Cunoaștem cât de lungă a fost așteptarea celor peste 80.000 de locuitori din localitățile adiacente, cei care vor beneficia în sfârșit de un drum reabilitat conform standardelor europene, de un drum modern pe care se va circula în confort și în siguranță. Ori, din cele 20 de priorități asumate de guvernul condus de domnul prim-ministru Recean, unul dintre cele mai importante este dedicat reabilitării și modernizării drumurilor și podurilor. Astăzi, prin semnarea acestor două contracte, dovedim încă o dată că ne îngrijim să reabilităm drumurile publice aflate în gestiunea noastră, să construim poduri, să reabilităm poduri, astfel încât să îmbunătățim condițiile de trai ale cetățenilor Republicii Moldova. Drumul despre care vorbim, un tronson de peste 40 de kilometri, va veni în modernizarea și asigurarea accesului a peste 80.000 de cetățeni la peste 15 unități de învățământ și instituții medicale. Asta înseamnă siguranță, confort, asta înseamnă asigurarea accesului către drumuri strategice, pentru că este un drum care ne leagă de postul Vamal de la Otaci și ne-a mijlocit de vecinii noștri din Ucraina. Asta înseamnă investiții, pentru că un drum bun aduce investiții, încasări la buget, creează locuri de muncă, pe lângă dezideratul principal că îmbunătățește condițiile de trai ale cetățenilor. Ne dorim să fie supralărgit, ne dorim să fie construit conform standardelor europene și am să mă îngrijesc aici împreună cu colegii mei de la ASD să supraveghem și să monitorizăm executarea acestor contracte în termen. Ne dorim ca cele două sectoare, primul fiind de peste 31 de kilometri, care urmează a fi reabilitat de către antreprenorul ONUR, cel care a câștigat licitația anunțată și desfășurată de către finanțator BERT. Vorbim aici de un credit în valoare de 35 de milioane a acestui sector. ONUR sunt cei care au reabilitat și alte sectoare importante din drumurile noastre publice, cel mai recent fiind drumul R6, drumul care leagă Chișinăul de Urhei și Bălți, fiind unul dintre cele mai intens practicabile din Republica Moldova, iar cel de-al doilea sector de aproape 9 milioane de euro și aproape 8 km va fi reabilitat de către un antreprenor local. Sunt colegii de la Rutador, cei care, printre altele, ne-au reabilitat primul sector al centurii de ocolire a municipiului Chișinău. Și nu ne oprim aici, vom continua să reabilităm drumurile noastre publice. Chiar recent, domnul director Bejan a semnat cu un alt antreprenor un alt contract finanțat de asemenea de BERT. Vorbim despre construcția drumului sau drumului de ocolire a Vulcăneștiului în valoare de peste 21 milioane de euro și până în finele anului ne propunem ca și obiectiv să reabilităm și să dăm în exploatare alți peste 220 de kilometri din drumurile publice naționale, astfel ca până la finele anului să putem anunța despre un procent sporit a drumurilor într-o stare bună și foarte bună. Mă bucur să-l am aici alături pe domnul deputat Babici, cel care este de-al locului de la Soroca și care în cele ce urmează ne va comunica cât de lungă a fost așteptarea celor 80.000 de cetățeni ce vor beneficia de reabilitarea acestui sector. În final, aș zice doar una. Mulțumesc BERT-ului pentru acordarea acestei finanțări, mulțumesc antreprenorilor, le urez succes. Am să mă asigur aici că împreună cu domnul director Bejan și colegii de la ASD să monitorizăm să fie executate și să fie respectat cu strictețe programul de reabilitare a acestui sector. Chiar săptămâna aceasta împreună cu colegii de la ASD și colegul meu deputat, domnul Babici, urmează să mergem pe acest tronson să ne facem o închipuire de până la și ulterior de după finalizarea acestui procedeu. Mulțumesc nemijlocit colegilor mei de la Minister și de la ASD pentru munca depusă și vă doresc succes! Domnul Babici, vă rog să ne împărtășiți din așteptările noastre la aceste contracte. Mulțumesc! Stimată doamnă ministră, stimați drumari, reprezentanța companiei ONUR, reprezentanța companiei Rutador, dragi cetățeni, astăzi suntem la un eveniment destul de important pentru Republica Moldova, pentru nordul țării. Noi am mai făcut un pas înainte,
spre reabilitarea unei porțiuni de drum mult așteptată de către oamenii Nordului pentru a fi reabilitată. Eu mulțumesc echipei de la Minister pentru efortul exemplar care l-au realizat în parcurgerea acestui proces îndelungat, dar este obligatoriu ca să respectăm cerințele dacă vrem să fim un stat cu drumuri bune. Noi cu siguranță vom depune tot efortul ca să acordăm sprijin în continuare în acest proces de reabilitare. Cu acest mesaj vin să asigur companiile că orice deficiență care va apărea în procesul reabilitării acestui drum, cu siguranță pot apela, noi suntem gata să 24 din 24 să acordăm tot suportul necesar ca lucrările să nu întrerupă nici cu o zi. Eu sunt aici pur simbolic, dar în calitatea mea de deputat vreau să vă spun că reprezint vocea și interesul cetățenilor. Acest drum eu parcurg în fiecare săptămână, îmi dau seama ce sentimente au oamenii la acel moment când acest drum este în așa stare, dar sunt sigur că acest drum, care acum este într-o stare deplorabilă, va fi unul dintre cele mai bune drumuri în Republica Moldova. Eu am siguranța că dumneavoastră, stimați reprezentanți a companiilor care au fost selectate, veți realiza toate lucrările calitativ și în termen și veți demonstra încă o dată că meritați în continuare să reparați, să construiți alte drumuri de Republica Moldova și nu numai. Încă o dată mulțumesc foarte mult pentru toți cei care au depus efortul, mulțumesc Berdului pentru sprijin acordat și vreau să vă spun că acest obiectiv a fost unul din obiectivele noastre electorale și noi ne-am asumat ca să-l realizăm și uite, astăzi suntem încă un pas înainte pentru ca acest vis a cetățenilor, nu al partidului doar, dar a cetățenilor, să fie realizat. Mulțumesc și succes în continuare tuturor! Mulțumesc, domnul deputat! Nu pot să nu-i ofer cuvânt colegului și bunul meu prieten, domnul director Bejan, alături de care am inițiat procedura de negociere cu finanțatorii, în speță fiind Berdu, alături de care am urmărit zi la zi rezultatele acestui concurs, acceptul venit și ne-am mijlocit procedura de selectare a învingătorilor și tot alături de dumnealui și echipa de la Minister și de la SD vom urmări ca acest contract să fie executat în termenul indicat. Mulțumesc, domn director, vă rog. Mulțumesc, doamnă ministru, stimați colegi, desigur că noi la SD suntem bucuroși că astăzi avizăm acest contract. El este foarte important pentru rețeaua rutieră din Republica Moldova, îndeosebi pentru zona de nord. Să nu uităm că acest tronson astăzi supus execuției va fluidiza traficul dinspre Vama Otaci prin traseul R8, R14 către întreaga rețea națională a drumurilor. Pe partea tehnică, fiindcă acesta este subiectul nostru, mai mult, drumul va tranzita acele patru localități pentru care se vor face intrările în curți, accesuri către alte drumuri din localitate, respectiv poduri, podeți, drenaj, nu în ultimul rând organizarea siguranței circulației rutiere la cerințele normativilor Uniunii Europene și respectiv unicul lucru care din start îl imputăm față de antreprenorii câștigători este ca acel termen planificat de 975 zile, 730 zile să fie respectat la maximum cât e de posibil dacă o să aveți puterea să-l dați mai degrabă, o să faceți numai un bine, dar totodată să nu uităm și de compartimentul de calitate a execuției lucrărilor, pentru care noi vom sta foarte împreună cu inginerul ARD ca aceste lucrări să fie executate la maximul calitate. Vă mulțumesc și spor la muncă! Mulțumesc, domn director, la sigur că vom monitoriza și supraveghea ca drumul să fie nu doar confortabil,
dar sigur și construit conform criteriilor de siguranță și de calitate. Vreau să-i ofer cuvânt în continuare reprezentantului companiei ONUR, cei care vor reabilita sectorul de aproape 31 de kilometri de drum și, cum a menționat și domnul director Bejan, vreau să ne asigure reprezentantul companiei că, cu certitudine, odată ce vor semna acest contract, își vor onora obligația și realiza obligația de a reabilita acest sector în termen și conform celor mai înalte criterii. Vă rog! No, it is okay. On behalf of owner company, Mr. Issan, not to have any extra translation, I would like to speak in English. Deci, domnul Issan nu are traducător, de ce vorbi în limba engleză? We are honored to be awarded for the recent contract that combining Sorocco to Arionești, which is 31 kilometers. Suntem onorați că într-adevăr am avut câștig pe porțiunea aceasta de construcție a drumului de 31 de kilometri în sectorul Arionești. Also, we are honored to combine, connect Moldova to Ukraine, which Ukraine is our second country. De asemenea, suntem bucuroși să facem legătură între Moldova și Ucraina, din considerentele că Ucraina este a doua noastră țară unde noi activăm. We are working in Moldova for 13 years and believe us that we feel like we are one of Moldovians as well. Noi lucrăm în Moldova deja de 13 ani și credeți-ne că suntem ca la noi acasă. And we hope that we will be do our best at the end for satisfy Moldovan citizens, the governments, and we would like to be stay in Moldova for next projects as well. Deci noi ne vom asuma toate obligațiile ca să executăm lucrările calitativ, să fie mulțumiți atât cetățenii Republicii Moldova, precum și conducerea Republicii și suntem în speranță că pentru anii următori vom rămâne să activăm în Republica Moldova. All our works will be concentrated on to finish in time and with the best quality that we can do. Toate țelurile noastre și scopurile noastre să fie executate lucrările în timpurile stabilite și la calitate maximă. We will always protect the environment and we will always support the local people. Noi întotdeauna vom avea grijă de mediul înconjurător și vom face tot posibilul ca să fie cetățenii mulțumiți. Și protejați. Thank you very much and we will do our best at the end. Vă mulțumim foarte mult și încă o dată vom repeta că vom face cel mai bine din partea noastră. Mulțumesc mult! Succese! După cum urăm succese și celul de-al doilea antreprenor selectat, am să dau cuvântul reprezentantului companiei Rutador, domnul Nicolae Maliu, și mă bucur că în sfârșit în reabilitarea sectoarelor de drum finanțate din asistență externă intră în acest proces și companiile noastre autohtone, ceea ce demonstrează că dispun de capacități atât financiare, cât și de angajați suficienți, dar și de utilajul necesar, astfel încât să concurăm cu antreprenorii străini. Este doar un început. Sunt sigură că și la celelalte contracte finanțate de asistență externă și nu doar, antreprenorii locali vor demonstra încă o dată că sunt competitivi și că vor arăta rezultate destul de înalte. Vă rog, domnul reprezentant. Bună ziua! Vreau să vă mulțumesc pentru susținerea și încrederea care o aveți față de compania Rutador. Pot să vă comunic că să dau, adică asigurări că lucrările vor fi executate calitativ, în termeni stabiliți și vom implementa toată experiența care o avem. Vreau să comunic că compania Rutador e formată din cantitatea lucrătorilor în jur la 350 de persoane. Am activat și ca antreprenori
general la obiectele care s-au desfășurat din fondul rutier și totodată am participat și la obiectele care s-au desfășurat cu investițiile din afară. Totodată sperăm pe viitor să participăm și la alte obiecte și să dăm totodată asigurări de calitate și de garanție. Cer din partea guvernului, din partea ministerului, cerem, adică în componența mea și din partea colegilor, pur și simplu niște modificări, niște schimbări la cerințele care sunt înaintate din partea băncilor străine, băncilor europene, băncilor mondiale. Adică nu avem noi capacitatea, companiile autohtone n-au capacitatea să participe la condițiile cele care sunt înaintate din partea lor. Noi cerem, de exemplu, că sectoarele care sunt date la achiziții să fie pur și simplu selectate în mai multe loturi. Atunci noi am avea capacitate să participăm, nu numai ca compania rotadoră, adică că avem experiență tot, dar sunt și colegi care sunt și în sală și toate companiile care sunt astăzi în sală, ele poate dispun de personal numai puțin de 350 de persoane. E clar lucru că neavând volumele de lucrări, te pune pe gânduri, adică activitatea companiei. Cel mai serios compartiment care îl întâmplăm la ziua de astăzi, asta e personalul. Din cauza personalului suntem nevoiți, adică să apelăm la diferite companii care poate ne ajute și cu personalul din partea lor, dar din păcate unica și permanentă discuție care avem când noi, din cauza lipsei, asta e plecarea lucrătorilor pe psihotare. Din considerențele astea și cerem, adică ajutor, dacă să fie posibilitatea, să selectăm mai multe loturi. Nu fie, de exemplu, selectat un lot cu 40-50 de kilometri. Noi am observat, de exemplu, lucrările care se făceau în Republica Cehă. Pe 4-5 ani de zile era reparația pe sectorul de drum Brno, Praga, de exemplu. Acolo sectorul de drum nu era mai mult de 10-12 km, având în vedere la lungimile astea, companiile autohtone poate să participe. Încă o dată mulțumim și vă dăm garanții că lucrările vor fi executate la timp, conform graficilor de execuție, conform materialelor care sunt dispuse în divizii călătorie. Mulțumim frumos! Mulțumesc, este judicioasă propunerea noastră, care de altfel ieri a fost vociferată și în cadrul ședinței Consiliului Fondului Rutier, prezidată de domnul prim-ministru Recean, în cadrul căreia am decis ca în următoarele contracte ce urmează a fi negociate, încă la etapa incipientă acestora, cu BRD-BI, Banca Mondială și alți finanțatori, să intervenim, să modificăm actualele redacții ale contractelor în vigoare, astfel încât să permitem accesul la concursul organizat de finanțatori cât mai multor antreprenori, inclusiv locali. Una dintre propunerea greată a fost inclusiv de a diviza sectoarele acestor drumuri în mărim mai reduse, astfel încât să permitem accesul la aceste concursuri a mai mulți antreprenori. Ne gândim, organizăm aceste discuții, negociem cu finanțatorii și sper să îmbunătățim aceste condiții de accedere pe piață. Vreau să dau cuvânt în cele ce urmează domnului Boris Gherasim, care este președintele Asociației Drumarilor și Antreprenorilor din Moldova. Vă rog. Bună ziua, doamnă ministru, domnul deputat, stimați colegi, în primul rând vreau să felicit companiile cu câștigul care l-au, Rutador în primul rând, Onur, și cu siguranță, eu sigur știu aceste capacitățile acestor companii, imaginea care o au, că vor fi lucrările executate la timp și calitativ. Asta cu siguranță. Aș vrea să mă folosesc din momentul ăsta, să mai repet încă o dată ceea ce am menționat și am adresat domnului prim-ministru ieri, pentru a diznota, și domnul Babici v-aș ruga și dumneavoastră să vă implicați, pentru a diznoda nodul acela care este, avem un pod construit la unguri de 28 de ani dat în exploatare și nici acum nu putem face acces la dânsul. Am avut și granturi, nu este o dorință politică din partea Ministerului, din partea statului. Noi încercăm să facem construcția altui pod la Coseuț, dar acela staționează.
Nu e o problemă. Trebuie de actualizat documentația. Noi s-a început construcția CES Podus, a fost timpurile bune, el trebuia să fie dat în exploatare. Deci și atunci, folosind în moment că aceste două mari companii sunt acolo, cu cât mai repede s-ar face actualizarea documentației, ei ar participa și clar lucru că ar fi mai ieftină lucrarea făcută. Trebuie, doamnă ministru, de folosit acest moment, că nu o să vină altceva la mobilizare, este cel mare resurs. De ei o să fie pe loc și dintre aceștia doi cineva ar câștiga și s-ar scoate nodul cel acolo, fiindcă drumul care noi îl reabilităm, îl duce în groapă. Noi facem un drum care îl ducem în groapă. Accesul, drumul celălalt, nu se include drumul la în Otaci, vale aceea nu se include nici într-un standard național, internațional și așa mai departe. 15% e unghiul acela din Otaci, care avem accidente non-stop, deci nu ne face față. De ce eu vă rog insistent acest lucru? Și a doilea moment, mă adresez la administrație, mă adresez la minister. La etapa când antreprenorii, atât în UR, cât și Rutador, vor apela cu careva probleme, să fiți receptivi. Una din problemele cele mari cu care nu se soluționează problemele și durata construcțiilor durează ani, nu în constructor, nu e în antreprenor, în beneficiar. Eu am spus, spun și cu experiența mea de vreo 50 de ani în domeniu, dar eu vă spun încă o dată. Problema e pe masă la dumneavoastră, mingea e în ograda dumneavoastră. Să fi fost acest obiect divizat în două, construcția n-aș fi fost 700 de zile, dar aș fi fost 400 de zile. Și multe alte obiecte. Aici avem antreprenori invitați, special am invitat, care au capacități, care au lucrat la proiecte internaționale. Și mai vin și bani în buget. Dacă vrem să facem buget în țara asta, dacă vrem să o dezvoltăm, gândiți-vă cum de făcut lucrul ăsta ca să vină bani în buget. Vă doresc succes! Mulțumesc! Haideți să răspund pe rând la cele două demersuri evocate de dumneavoastră. La primul aspect, am discutat ieri în cadrul ședinței Consiliului Fondului Rutier, unde am agreat și urmează să fie aprobată următoarea ședință a Guvernului suplinirea Fondului Rutier cu peste 730 de milioane. Bani care urmează a fi utilizați în reabilitarea peste 80 de kilometri din drumurile publice naționale, care sunt sigură că va fi realizată de către antreprenorii noștri locali. În acest sens urmează colegii mei de la SD să anunțe în cel mai scurt timp licitația pentru reabilitarea acestor tronsoane, iar alte peste 230 de milioane urmează să fie alocate nemijlocit pentru întreținerea periodică și de rutină a drumurilor publice, dar și pentru actualizarea altor proiecte, pentru reabilitarea altor kilometri de drum. Despre acest obiectiv am menționat și ieri, a reiterat încă o dată și domnul prim-ministru, la următoarea rectificare o să identificăm resurse financiare pentru actualizarea proiectului. Drumul pe care urmează a fi reabilitat începând cu astăzi duce spre vamă, drumul duce spre vecinii noștri Ucraina, drumul duce spre acces către 15 obiective de menire socială și medicală, drumul acordă facilități a peste 80.000 de cetățeni din localitățile respective, respective drumul ne va aduce investiții și astfel realizăm acest deziderat. Cu referire la receptivitate, întotdeauna, atât colegii mei de la minister, eu, cât și colegii mei de la SD, suntem foarte receptivi, recepționăm plățile, urmează, le prezentăm Ministerului Finanțelor, elaborăm politici publice. Recent a fost adoptată legea care nu doar va îmbunătăți sistemul de predictibilitate a bugetului alocat în fondul rutier, de raportare, de supraveghere, dar și ne va asigura să monitorizăm că acești bani publici sunt utilizați cu strictețe, conform scopurilor propuse. Dar cred că obiectivul ședinței de astăzi este să procedem la semnarea acestor două contracte, astfel încât de astăzi să dăm start termenului necesar pentru reabilitarea acestor 40 de kilometri de drum și să anunțăm demararea acestei construcții. Vreau să invit colegii mei de la SD și nemijlocit antreprenorii oficial la semnarea acestor contracte. O clipă, vă rog. Madam Minister, I forgot to say that we are congratulating Rutador and we will do our best if they need anything, and we will be working together and in one project, so this project success is very important to us. We will be always together with them.
Deci, dumneavoastră, a uitat să menționeze că, în primul rând, vrea să felicite compania Rotador că este câștigătorul la acest al doilea lot și vrea să vă asigure că, din partea companiei Onor, dacă sunt careva solicitări sau necesități, oricum, oricând veți avea suportul necesar, din cauza că scopul nostru este ca să fie în binele țării, în binele tuturor cetățenilor și nu ca o concurență, dar din cauza că este un lucru comun să fie făcut bine și calitativ. And we will need the support at the end. Și desigur că vom avea necesitate și de suportul dumneavoastră la sfârșit. Doamnelor și domnilor, se anunță ceremonie de semnare a contractului de lucrări între Administrația de Stat a Drumurilor, pe de o parte, și compania Onur Tahud, pe de altă parte, privind reabilitarea drumului R14, R6, Codru Nou, Soroca, Unguri, frontieră cu Ucraina. Semnează pentru ASD Director General Interimar, pentru Onur Tahud, Vicepreședintele Consiliului Director al Onur. Doamnelor și domnilor, se anunță ceremonia de semnare a contractului de lucrări între Administrația de Stat a Drumurilor, pe de o parte, și compania Rutador, pe de altă parte, privind reabilitarea drumului R8.1, Arionești, R14. Semnează pentru ASD Directorul General Interimar Sergiu Bejan, pentru Rutador Directorul General Nicolae Maliu.
Now I would like to propose a family photo altogether first.